început a fost cuvântul dac, ce-a pus pecete peste țara în care cei se nășteau ca frunza pe copac, se înțelegeau în limba vorbitoare. Când Herodot a scris cine sunt dacii, dacii trăiau de mult. Ce este dacismul? Ei bine, din punct de vedere teoretic, este un curent de reacție și de echilibrare a raportului dintre cei doi piloni pe care se întemeiază mitul fondator al poporului român. Este de asemenea un proces de reabilitare pe cale atât științifică, poetică sau mitologică a substratului autohton. După cum bine știți, substratul autohton este unul dintre cele trei pe care se bazează evoluția și formarea limbii române. Revenind la dacism, acesta este un demers polemic, am putea afirma, împotriva acelor savanți ce susțineau școala ardeleană și purismul latinist, care în realitate depărtau cercetarea științifică de adevărul istoric și de practica firească a limbii române. Despre secolul 20, acesta este cel în care elementul autohton se afirmă și astfel se realizează o adevărată mișcare ideologică, adică dacismul, care reușește să antreneze istorici, filologi, filozofi ai culturii și de asemenea ai religiei, sociologi sau folcloriști. În evoluția cronologică a evenimentelor, în perioada interbelică și cea de după, afirmarea elementului autohton în etnogeneză devine cunoscut sub numele de dacomanie sau tracomanie, alimentând uneori mișcări politice extremiste de dreapta sau naționalist-comunist. În fond, dacă stăm și reflectăm un moment, de fiecare dată când ne gândim la originile poporului nostru, tindem să ne asemănăm cu dacii și nu cu romani. Deci, dacismul punctează o amprentă sufletească în istoria noastră. Romanii roxalanii, mai înțelepți decât... Cei cu HD-ul resuscită rolul substratului în formarea poporului român. Studiul Perioada Dracii, 1860, fiind un punct de plecare pentru studiile ulterioare de afirmare a elementului dac în etnogeneza românilor. HD pledează în favoarea unui punct de vedere echilibrat bazat pe izvoare istorice și pe fapte de limbă pentru a dovedi că naționalitatea noastră s-a format din câteva elemente din care niciunul n-a fost predominitor. Lucian Blaga, în articolul Revolta fundalului nostru nelatin, apărut în revista Gândirea în 1921, combate exclusivismul latin în configurarea componenței spirituale a poporilor români. Se poate spune că în spiritul românesc e dominantă latinitatea liniștită și prin excelența culturală. Avem însă și un bogat fond slavotrac, exuberant și vital, care oricând ne-am împotrivi, se desprinde uneori din carola necunoscutului, răsărind puternic în conștiință. Simetria și armonia latină nu e de adeseori sfârticată de furtuna care fulgeră molcum în adâncile oricum metafizice ale sufletului românesc. E o revoltă a fondului nostru nelatin. În opera sa fundamentală, Getica, 1926, Vasile Pârvan revoluționează cu argumente de cultură străvechi, arheologice, istorice și mitologice, componenta autohtonă a etnogenezei românilor, care precede cu aproape un mileniu contactul cu civilizația română. Savantul reconstituie imaginea complexă a unei civilizații străvechi întemeiată pe o cultură materială și spirituală profundă, ale cărei ecouri și reminiscențe se regăsesc în modul de viață și în firea poporului român. Dacia arutelă, Dacia milenară. Ideea de latinitate, prin care se înțelege originea romanică a poporului român și a limbii române, apare mai întâi în secolele al XVI-lea și al XVIII-lea în scrierile cronicarilor, ca o firească dorință de cunoaștere a originilor și de mândria unei descendențe ilustre. Atinge un punct de apogeu și de exagerări în același timp, în epoca școlii ardelene, ca imperativ ideologic și științific de legitimarea unui popor în fața istoriei. Purismul latinist se perpetuează până către a doua jumătate a secolului al XIX-lea. Ideea latinității limbii române este enunțată de Poggio Bracciolini și de Silvio Piccolomini, care consemnează pentru prima dată că există o asemănare între limba vlahilor și a locuitorilor din Italia, fapt semnalat și de Papa Pius al II-lea. Nicolaus Solahus este primul român care afirmă în lucrarea Hungaria, scrisă în limba latină și terminată în anul 1536, unitatea de neam, de limbă și de origine a românilor din toate provinciile vechii Dacii.
Ideea latinității apare târziu în atenția cărturarilor români, care au încercat să reconstituie faptele istorice de la cel dintâi descălecat, de la venirea împăratului Traian. Tirageți neînvinși, vrem regatul nostru să reînvie iară. Unul dintre cei care m-au interesat este stolnicul Constantin Cantacuzino. Acesta susține, cu o informație mai bogată, romanitatea poporului român și latinitatea limbii române, continuitatea populației daco-romane și, după retragerea aureliană, unitatea de limbă și neam a locuitorilor din cele 3 state românești, Moldova, Țara Românească și Transilvania. Grigore Ureche afirmă cu putere romanitatea poporului român și a limbii române. Românii cât se află locuitori în țara ungurească și la Ardeal și la Maramureșul, de la un loc sunt moldovenii și toți de la rând se trag. De aceea, latinitatea limbii este fără tăgadă, dar fiind țară neașezată, limba română este alcătuită din multe limbi și ne este amestecat graiul nostru cu al vecinilor prin prejur, măcar de la rând ne tragem și cu ale lor cuvinte ni s amestecat. Cum spune și predoslavia letopsețului celui moldovenesc de toate prerândui, ce fiind țara mai de apoi ca la o slobozie din prejur, venindu și descălindu, din limbile lor s-au amestecat a noastră. De la rămleni cele ce zicem latină, pâine îi zic panis, carne îi zic caro, găina îi zic galena, muierea, mulier, femeia, femina, părinte, pater, al nostru și multe din limba latinească, că de ne-am socotit preamănuntului, toate cuvintele le-am înțelege. Miron Costin, în letopsetul țării Moldovei, de la Aron Vodă încoace, își exprimă regretul în predoslovia acestuia de a nu putea să-și înceapă lucrarea de la cel dintâi descălecat, de la cucerirea Daciei de către romani. Fost stau în gândul meu, iubite cititorule, să fac letopsetul țării noastre, Moldovei, din descălecatul ei cel dintâi, care le-au fost de Troian împăratul, și urzisem și începătura letopsețului. Ce sosirea asupra noastră cumplite aceste vremi de acum, de nu stăm de scrisori, ce de griji și de suspinuri. De neamul moldovenilor, scris în ultimii ani ai vieții, vine să îndeplinească acest vechi deziderat, relevând, în chip sintetic, în predoslovie, concepția despre istoria cronicarului, atât despre adevărul istoric, cât și despre responsabilitatea celui care dă seamă despre ale sale, câte scrie. Ideea fundamentală a lui Miron Costin este originea latină a poporului român și a limbii române. El este primul umanist autohton care încearcă să traseze coordonatele universal valabile ale existenței poporului român între celelalte popoare europene. Stolnicul Constantin Cantacuzino nu înțelege numai locuitorii din țara românească, ci și pe cei din Ardeal și moldovenii și pe toți vorbitorii de limbă română din orice parte. Argumentul cel mai elocvent în această privință este exprimat metaforic. Toți aceștia dintr-o fântână au izvorât. Dimitrie Cantemir, în Hronicul vechimii a romano-moldovlasilor, înfățișează concepția savantului asupra formării poporului român și a limbii române, tratând, cu o documentare extrem de bogată de peste 150 de izvoare, originile poporului român și evoluția sa, până în al doilea descălecat, momentul întemeierii celor 2 țări române, Muntenia și Moldova. Ideea de bază este continuitatea elementului roman în Dacia, într-o unitate deplină în cele 3 provincii românești, Hronicul, reprezentând prima încercare de a trata împreună istoria românilor de pretutindeni. Totodată, aceasta este privită din perspectiva istoriei universale, concentrându-se asupra întregii structuri a lumii românești. Sunt prezenți mai întâi românii din cadrul Imperiului Roman, apoi din Imperiul Bizantin și coexistența lor cu statele din prejur, rezultate din migrația popoarelor, Ungaria, Cumania, Rusia, Polonia, Serbia, Bulgaria. Dimitrie Cantemir combate ipoteza potrivit căreia românii s-ar fi retras cu totul după ce împăratul Aurelian a părăsit Dacia în anul 271. Gheorghe Sache își exprimă admirația pentru vestigiile Romei antice în Oda la Italia 1809. Vasile Alexandri conferențiază la Paris în anul 1848 în românii și poeziile lor despre locul și rolul poporului român în lumea europeană și este încununat la 19 mai 1878 la Montpellier cu un important premiu pentru poezia Cânticul Gintei Latine, dedicată popoarelor de origine latină.
Ion Heliade Rădulescu, un studiu repede aruncătură de ochi asupra limbii și începuturilor române în 1936, aduce explicații simple, justificate, cu argumente științifice și prin firescul vieții cotidiene despre originea latină a limbii române. În ceea ce privește ecourile și reprezentările literare ale etnogenezei românilor, se observă că, paralel cu argumentarea de natură științifică sau în absența documentelor istorice, etnogeneza română dobândește, în plan literar, aspecte poetice și mitologice, devenind sursă de inspirație pentru numeroși scriitori. Constituirea mitului fondator a atras mai ales în perioada romantică, prin sentimentul de mândrie națională dat de o origine fabuloasă, care asociază două mari popoare ale antichității, încercând să ofere poporului român o mitologie a devenirii sale, comparabilă cu marile mitologii ale lumii. Este important de realizat faptul că originea latină transmite românilor atât prestigiul istoric al Imperiului Roman și ideea de apartenență la marea familie a limbilor romanice, cât și calități ale spiritului latin, seninătate, claritate, vocația construcției sau gândirea logică. Pe de altă parte, originea getodacă fascinează în mod deosebit prin ideea sacrificiului eroic, prin misterile originale, prin neelucidarea documentară, prin stabilitate și arhaitate. Sub revista și apoi sub de ceva. Întrebarea este, în urma cărui fenomen a dispărut limba tracodacă? N-am idee. Fie de luptă ați adoptat dacă ați fi dac. Moldoveni, trăiască, daci. Noi plecăm în lume. Am început? Așa. Există o asemănare între limba latină, între limba vlahilor. Unul dintre cei care m-au interesat este stolnicul Etnogeneza română dobândește, în plan literar, aspecte poetice și Au înțeles-o dacii și mult era străin, deci nu cu Roma începe, a nos bogat